Bună dimineața tuturor! Mă numesc Victor Guzun și sunt bucuros că Institutul pentru Politici și Reforme Europene, pe care îl reprezint, în parteneriat cu Agenția de Guvernare Electronică și Privesc.eu, lansează o nouă serie sistemică de discuții publice online, pe care am numit-o noi sugestiv Moldova Digitală, vedeți în spatele meu. Evenimentele urmează să contribuie la promovarea agendei digitale Republicii Moldova, e o nouă prioritate națională, pe toate palierele conexe, având în vedere importanța transformării digitale pentru întreaga societate. Și aceasta, de fapt, este linia roșie de acestor discuții sistemice, care încep astăzi, vor avea loc pe parcursul la cel puțin 4 luni, dar sperăm să avem și în 2023 aceste discuții sistemice. În mod particular, evenimentele se vor concentra pe agenda de integrare europeană a Republicii Moldova și cum transformarea digitală poate contribui la acest deziderat. Discuțiile vor fi organizate săptămânal, deci în fiecare săptămână, în zilele de vineri, vor avea durata de o oră. Astăzi am început un pic mai târziu, avem și un invitat special, dar vom finaliza la orele 11. Vrem să avem un eveniment sau evenimente sistemice. Deci intervalul va fi de la 10 până la 11, ora Chișinăului. Discuțiile vor avea loc online cu transmisie directă pe privesc.eu, dar și prin intermediul rețelelor sociale ale partenerilor noștri. În primul rând este pe pagina noastră a IPRE, pe pagina Agenției de Guvernare Electronică. În acest moment, astăzi, veți vedea și pe pagina domnului vicepremier Iurie Țurcanu. Partenerul principal în organizarea evenimentului este Agenția de Guvernare Electronică a Republicii Moldova. Chiar ieri, IPRE și AG au semnat un acord de cooperare și cum să unim forțele, cum să cooperăm mai mult pentru a promova acest exercițiu național, această prioritate națională de transformare digitală. Tematica și invitații la evenimentele care sunt organizate vor fi anunțați cu un avans de o săptămână sau cel puțin 5 zile, așa că dumneavoastră să aveți suficient timp să vă pregătiți întrebările dumneavoastră. În cadrul dezbaterilor, la început, vom trece în revistă agenda digitală a săptămânii trecute. Acum noi suntem și vom analiza agenda digitală pentru această vară, că suntem la prima emisiune și avem un invitat special. Deci vom trece în revistă agenda ce s-a întâmplat în săptămâna trecută și aceasta va avea loc cu participarea Agenției de Guvernare Electronică. Eu voi modera aceste discuții, sunt Victor Guzun, expert politic de digitalizare IPRE. Aceste discuții publice sunt organizate în cadrul proiectului Creșterea rolului centrelor de cercetare în sprijinirea efortului național de integrare europeană a Republicii Moldova. Think Tanks for EU Membership, implementat de IPRE, în parteneriat cu Agenția de Guvernare Electronică a Republicii Moldova și privesc.eu, realizat cu susținerea Fundațiilor pentru o Societate Deschisă. Noi vom selecta suplimentar acestor discuții pe care le avem sistemic de la 10 la 11 cele mai importante elemente ale fiecărei discuții, domnule vicepremier, și le vom publica și în diferite formate, le vom prezenta și altor instituții media, vom prezenta și mici infografice și rugăm respectuos să adresați întrebările dumneavoastră imediat în subsolul transmisiunii directe de pe pagina Facebook a IPRE, a Institutului pentru Politici și Reforme Europene. Reamintim că suntem live și pe privesc.eu, pe pagina Agenției de Guvernare Electronică, partenerul nostru principal, și pe pagina domnului vicepremier Iurie Țurcanu. Deci invitatul nostru de astăzi este domnul Iurie Țurcanu, viceprim-ministru pentru digitalizare. Domnule vicepremier, bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața și vă mulțumesc pentru desfășurarea acestor sesiuni de informare. Vă mulțumesc pentru a mă invita la această primă sesiune și sunt foarte, foarte bucuros pentru această oportunitate și pentru ceea ce va urma, fiindcă anticip niște discuții foarte vii și foarte interesante. Domnule vicepremier, astăzi vom discuta până la orele 11 și avem 3 întrebări generice în acest moment și o serie de întrebări mai specifice. O să vă rugăm să fim foarte exacti la întrebări ca să avem posibilitatea să adresăm câte mai multe întrebări din partea urmăritorilor noștri. Deci aceste întrebări generice sunt: prima ar fi ce s-a reușit în agenda digitală a Republicii Moldova în primul an de mandat. Am urmărit cu atenție raportul la un an de mandat, inclusiv și al dumneavoastră. A doua întrebare generică va fi:
care sunt principalele provocări pentru o transformare digitală veritabilă a Republicii Moldova? Și a treia întrebare generică va fi cam care ar fi acele elemente sau soluții digitale sau inițiative care vor fi dezvoltate să admitem până la finele anului 2022. Pentru început propun să discutăm un pic despre un an de mandat al dumneavoastră. Sunteți primul viceprim-ministru al Republicii Moldova, care de fapt este un fel de element definitoriu, da, al acestei noi strategii sau acestei noi priorități naționale de transformare digitală, care este rezultatul agendei digitale a Republicii Moldova pentru primul an de mandat al dumneavoastră. Vă rog mult. Vă mulțumesc încă o dată pentru această oportunitate și vreau să vă spun că nu știu, dacă cred că ar trebui să încep de la o banalitate pe care toată lumea o va recunoaște. Deci a fost un an deloc simplu. A fost un an plin de provocări de tot genul, începând de la pandemia COVID cu intensificări și cu sincope și cu necesitatea de a reacționa la aceste situații, ulterior cu criza energetică și digitalizarea nu poate stea deoparte și să urmărească cum alte instituții încearcă să găsească soluții ca să compenseze anumite, de exemplu, anumite sume de bani la factură, de exemplu, sau alte necesități. Deci am pus umărul și acolo, evident. Iar ulterior ne-am confruntat și ne mai confruntăm încă cu acest război în Ucraina, în țara noastră vecină, care și-a venit cu provocările masive asupra statului nostru. Deci așa număr de refugiați pe cap de locuitori, nu știu dacă a fost vreodată să confrunte o țară cu așa mari provocări. Cu toate acestea, agenda digitală a fost una destul de intensă și o să mă refer la câteva elemente probabil de bază, fiindcă dacă ar fi să le enumerăm pe toate acțiunile pe care le-am desfășurat, ele toate vin să sprijine într-o formă sau alta prioritatea noastră supremă, cea de a face serviciile publice accesibile. Sunt multe din lucrurile mai mărunte, dar voi începe de la cele mai vizibile și cele mai importante. În primul rând, deci am aprobat o lege privind serviciile publice. Deci nu poți să mergi să faci o reformă a serviciilor fără a avea niște reguli foarte clare de joc, iar această lege asta face. Deci ea vine să clarifice ce înseamnă un serviciu public, ce înseamnă un prestator de servicii, care ar fi regulile de conduită a prestatorului de servicii atunci când el are în față consumatorii, cetățenii sau mediul de afaceri și cu toate derivatele din acestea, care înseamnă excluderea abuzului, care l-am confruntat de multe ori noi în calitate de cetățeni de rând, consumatorii serviciului, când ni se solicită o informație suplimentară, un document suplimentar, o informație pe care statul deja o deține, dar oricum trebuie să o mai aduce a doua oară și așa mai departe. Deci lucrurile care le prescrie această lege sunt niște lucruri care vin de fapt să seteze foarte clar care sunt competențele prestatorului serviciu și care sunt cumva regulile de conduit pentru consumatori. Sunt niște principii foarte importante stipulate în această lege și unul din ele este, de fapt, serviciile publice digitale să fie privite ca primă opțiune de livrare a serviciilor. Deci noi, dacă până acum aveam posibilitatea sau, de fapt, aveam ca opțiune de bază să mergem la un ghișeu, să mergem fizic la un ghișeu și să solicităm un serviciu, iar dacă exista un serviciu digital, un serviciu electronic pe internet undeva, atunci asta era ca o opțiune. Prin această lege noi de fapt inversăm această paradigmă de prestare serviciilor, prin care spunem, stimați oameni, stimați cetățeni, stimați consumatori ai serviciilor, canalul principal de livrare a serviciilor sunt serviciile digitale. Există atâtea și atâtea servicii care astăzi pot fi consumate de către dumneavoastră fără a vă pierde timpul, banii, nervii, stând în rânduri, mergând pe la ghișei. Le puteți accesa oricând vă este comod, stând acasă sau la birou, accesați serviciile digitale.
Evident, nu trebuie să ne facem iluzia că din acel moment, din momentul aprobării legii, toată lumea va trece pe digital, pe online, fiindcă sunt o serie de oameni care în continuare vor mai avea nevoie de livrare fizică a serviciilor, pentru că pe locuri nu stăpânesc foarte bine computerul sau instrumentele digitale, pe locuri poate nu au acces la ele în acel moment. De aceea va exista și canalul tradițional, cel prin care oamenii ar putea să meargă la ghișorul internațional cu ofițer să-și obțină serviciile, însă el va fi un canal alternativ. Am început deja să punem bazele practice ale acestui model, să le implementăm acest model printr-o serie de servicii noi, servicii digitale noi, unul din el fiind, de exemplu, eliberarea extrasului din registrul unităților de drept, un serviciu foarte solicitat în multe scenarii de către mediul de afaceri și acest serviciu poate fi solicitat digital, direct din cabinetul personal, iar rezultatul serviciului vine direct în cabinetul personal în formă de document electronic, ca ulterior acest extras la următoarea etapă să dispară cu totul ca instituțiile statului, acolo unde este necesar acest document, să-l solicite direct de la resursa informațională și nu printr-un document solicitat sau generat explicit, chiar electronic fiind. Deci, legea serviciilor publice. Am lansat în acest an, la fel, pentru a avea o accesibilitate a serviciilor, programul care se numește Programul de Implementare Centrelor Unificate Prestări Servicii. Vorbeam despre faptul că nu toate serviciile vor fi digitale, accesate digitale, din cauza oamenilor cu alfabetizare digitală probabil insuficient pentru ca să le consume de sensibilitători sau poate și din alte motive. Însă, totodată, serviciile accesate fizic astăzi, la ghișeu, nu neapărat sunt cele mai accesibile pentru toată lumea, mai ales pentru satele cu îndepărtare mai mare de la centrele raionale sau de la capitală. Și atunci, persoanele, oamenii ăștia au nevoie de a se deplasa, au nevoie să piardă câteodată o zi întreagă pentru a accesa un anumit serviciu. Noi am demarat prin acest program posibilitatea de a avea serviciile mai aproape de casa ta, mai aproape de localitate și în pilotare am pornit cu lansarea a 17 centre unificate prestări servicii, un fel de micro, mini centre multifuncționale care sunt plasate chiar în localitățile rurale, în sate. Și oamenii din comunitățile locale, în loc ca să se deplasa pentru multele servicii, inițial am pornit cu 24 de servicii, în mare parte serviciile agenției, servicii publice, servicii de stare civilă, servicii de documentare, unele alte servicii au fost ulterior suplimentate de către agenția servicii publice, dar și serviciile Casei Naționale de Asigurări Sociale, prin care oamenii pot solicita diferite beneficii sociale sau la care ei sunt eligibili, iarăși direct din comunitate, fără a se deplasa la reprezentanțele acestor instituții în teritoriu, fie la centre multifuncționale, fie la așa numitele CTAS-uri, casele teritoriale de asistență socială. Aceste centre unificate de prestări servicii, ele sunt în aliniere cu paradigma de prestare serviciilor digitale implicit. De ce? De atâta că, chiar dacă el prestează serviciile în modul fizic, de atâta că prin intermediul acestor centre se utilizează exact aceleași instrumente digitale pe care le-ar utiliza cetățeanul dacă ar cunoaște cum să o facă, adică dacă ar fi familiar cu computerul și cu are conexiune internet și toate cele necesare pentru accesa un serviciu digital. Deci aceleași instrumente digitale, aceleași procesări în așa numitele back-office-uri sunt exact aceleași. Nu există o diferențiere dintre modul cum ai accesat serviciul, că l-ai accesat online, că l-ai accesat fizic prin intermediul CUPS. Este un lucru important, fiindcă asta înseamnă că noi conservăm și valorificăm aceste investiții făcute în instrumentele digitale, chiar dacă prestăm serviciile în modul fizic. Dacă vorbim foarte, foarte abstractizat și foarte simplificat, asta ar fi
cursurile ar fi cineva mai versat în a utiliza computerul, care te ajută să depui, are dreptul să depună solicitări de serviciu în numele titularului, în numele persoanei care are nevoie de acest serviciu. Domnul viceprimar, dacă îmi permiteți, spuneți-vă, vă rog, angajații acestor CUPS-uri, în afară de prestarea acestor servicii, au în fișa lor de post, să spunem, dacă putem spune așa ceva, ca să pregătească cetățenii care vin să aplice pentru documente pentru a utiliza serviciile digitale existente deja? Angajații acestor centri unificate de prestare servicii, ei trec, în primul rând, trec un ciclu de instruire, cum să interacționeze cu oamenii și, în primul rând, ei studiază cum să consume aceste servicii. Sunt niște, deci noi le spunem un fel de utilizatori avansați, dar ei mai sunt și instruiți într-un mod special ca să poată să interacționeze cu oamenii. Și unul din mandatele lor sau sarcinile lor ar fi să explice oamenilor faptul că ei ar putea să consume aceste servicii de sine stătător. Aici trebuie să vă mai spun că acest program este acum la etapa de pilotare cu 17 CUPS-uri în satele Moldovei. Însă, demarăm acum a doua etapă în care vor fi incluse și librăriile digitale care au fost înființate cu ajutorul Fundației Bill și Melinda Gates prin intermediul programelor Novateca a Asociației IREX și care biblioteci pot fi folosite ca platformă mai prielnică pentru a ajuta oamenii să înțeleagă ce se întâmplă cu consumul acestor servicii, cum are el loc. Deci, acolo bibliotecarii, care sunt și ambasadori digitali, ei ar, prin faptul că ar ajuta oamenii să obțină aceste servicii, le-ar și arăta cum se face acest lucru și poate prima dată omul vine la acest curs. A doua oară poate nu a înțeles foarte bine toate nuanțele, vine și a doua oară. Dar a treia oară ar prinde acel curaj, acea masă critică de curaj și cunoștință să încerce de sine stătător să consume aceste servicii. Spuneam, fiindcă lucrul ăsta este important, sunt exact aceleași instrumente digitale pe care le folosește CUPS-ul, acele le-ar folosi și oamenii de sine stătător. Un lucru important. Un alt lucru important care ține de accesibilitatea serviciilor publice este faptul că pe parcursul acestui an au fost două etape de reducere a prețurilor la servicii. Un lucru important, deoarece pentru mulți din noi care ne-am obișnuit cu noutăți de creștere a serviciilor la orice, iată că pentru serviciile publice pot fi diminuate prețurile. De ce acest lucru poate fi făcut și de ce Agenția Servicii Publice a izbutit să reduc prețurile la unele servicii cu 20%, iar la altele până chiar cu aproape 70%. Dar la unele servicii, chiar destul de populare servicii, chiar iată serviciul, de exemplu, de oficializare căsătoriei la oficiile de stare civilă, sunt gratuite. Deci a fost posibil acest lucru din cauza optimizărilor mai multor cheltuieli legate de serviciile prestate fizic și de schimbul automatizat de date în spatele scenei. Deci eficientizarea prestării serviciilor este aplicată în practică și ca un efect practic este și diminuarea acestor costuri la serviciile publice. Un lucru foarte important, deoarece miza de la bun început pe platforma de interoperabilitate, acea platformă de schimb de date care ne ajută să ieșim din cătușele birocrației și nu ne mai faci poștaș să aducem un document de la un ghișeu la altul, ea aduce roade anume prin aceste optimizări. Evident că a fost aplicat și o reducere a prețului la pașapoarte, dar de data aceasta acest lucru s-a datorat unor excluderi de fraude sau, dacă doriți, niște excluderi de niște scheme ilicite care erau practicate anterior, niște taxe ilicite plătite unor terți care nici măcar nu aveau o personalitate juridică foarte pronunțată. Deci era o companie undeva cu 2-3 angajați, dar care o firmă căpuș, cu alte cuvinte, care storcea bani din,
din noi, din oameni. Iată că aceste reduceri de prețuri, ele sunt resimțite și sunt foarte bine apreciate de oameni. Lucrul ăsta l-am resimțit și noi. Deci serviciile devin mai accesibile și prin prețul lor. La fel, având în vedere faptul că avem foarte mulți oameni peste hotare, avem o diasporă, probabil suntem o țară cu cea mai, procentual vorbind, cu una din cele mai mari diaspori, am ținut neapărat să le oferim și lor posibilitatea să acceseze mai ușor serviciile. Și mai ales atunci când vorbim de obținerea unor documente pe care alternativ le-ai putea obține la oficiile consulare, dar nu sunt toate documentele care poți să le obții acolo la oficiile consulare. Și iarăși către oficiul consular tot trebuie să te deplasezi. Și de pe alocuri, oamenii noștri fiind găzduiți sau în orașele, în care, localitățile în care ei se află, nu neapărat se află la o foarte mare apropiere de oficiile consulare, ei ar trebui să se deplaseze. Pentru ca să soluționăm acest lucru, am lansat în luna iulie serviciul guvernamental de livrare sau serviciul M-Delivery, sub denumire de M-Delivery. Ce face acest serviciu? Atunci când un serviciu electronic, solicitat electronic, de exemplu, acest serviciu rezultă într-un document pe hârtie, atunci omul poate să-l solicite să vie acest document la ușa casei. Oriunde o fi el, o fi aici în țară, ori o fi peste hotare. Este un serviciu cu plată, pentru care oamenii vor plăti, fiindcă este un serviciu suplimentar, o comoditate, dar există această oportunitate, există această opțiune. Sunt mulți din cei care sunt gata să plătească 30-50 de lei sau o taxă mai mare, dacă vorbim de livrare peste hotare, pe diferite meridiane, însă să obțin acest document, pentru că oricum această plată este infimă față de cheltuielile care le-ar suporta pentru cea mai apropiată alternativă a accesării acestor servicii. Deci, serviciul M-Delivery este compus, și el câteva detalii, este compus ca și celelalte servicii de platformă, din două practic părți. Este partea celor care, curierilor, serviciilor de curierat, printre care la moment sunt 5 servicii de curierat, câțiva din ei livrează internațional, câțiva de ei livrează doar în țară și cetățeanului, asta pe de o parte, dar pe de altă parte sunt prestatorii de servicii. Și cetățeanului, prestatorul de serviciu, îi propune care este acea opțiune. Dacă accesează serviciul online, atunci, evident, un pas din scenariul de acces a serviciului este unde să fie livrat acest document, dacă îl soliciți digital. Un moment important, la fel, aș vrea să-l menționez în raport cu acest serviciu și cu documentele pe hârtie, fiindcă aș dori să spulber acea poate întrebare sau poate nedumerire la mulți, cum noi vorbim de documente digitale, de servicii digitale, dar de aici cumva creăm servicii care să duc hârtia din punctul A în punctul B. Deci, în mare parte, dacă vorbim de serviciile consumate în țară, da, miza este ca să excludem hârtia absolut complet din circuit. Și vom face acest lucru din răsputeri și inamic public. Numărul unu al digitalizării este hârtia, fiindcă întotdeauna presupune o vizită în plus, presupune niște cheltuieli suplimentare, o logistică mai complexă și așa mai departe. Toate derivatele negative din aceste vizite fizice și circuit de hârtie. Însă, pentru mulți din cei care sunt psihotare sau pentru cazurile în care serviciul ăsta nu poate fi dematerializat simplu, cum ar fi omului, cum nu dai, îi trebuie document, pașaportul de călătorie. El încă nu este în format digital, într-o formă universal acceptabilă de toate țările și atunci trebuie să îi livrezi omului acasă. De ce acest lucru să nu fie posibil? Și iată, anume, aceste servicii au fost incluse printre primele servicii în M-Delivery. Livrarea pașapoartelor, documentelor de identitate la domiciliu.
Domnul Țurcanu, din nefericire, domnul vicepremier, timpul zboară foarte rapid și noi vrem să adresăm cât mai multe întrebări. Dacă putem să ne mișcăm la al doilea element, pentru că deja avem doar 20 de minute, ne-ați spus despre legea serviciilor publice foarte bine, despre cupsuri, despre ieftinirea sau eficientizarea prin, inclusiv prin scăderea prețurilor, M-delivery și toate aceste elemente. Dacă putem să ne axăm la principalele probleme care sunt sau care sunt principalele provocări pentru transformare. Care sunt acele probleme de care vă ciocniți în această cale de digitalizare, domnul vicepremier? Dacă e posibil cumva telegrafic ca să reușim să adresăm cât mai multe întrebări. Cu mare drag voi vorbi și despre provocări, fiindcă avem multe din aceste provocări. Prima provocare, și aici am vrut să menționez că am și făcut, întreprinem toate exercițiul ăsta e unul complex, dar toate eforturile sunt canalizate pentru accesibilitatea serviciilor, inclusiv prin echiparea oamenilor cu identitate electronică. Prima provocare este că aceste servicii, multe digitale, ele sunt solicitate și consumate insuficient din punct de vedere a numărului de accesări. Și aici devine, nu neapărat sunt serviciile neprietenoase. Ele evoluează, noi le îmbunătățim, noi le facem mai prielnice, mai confortabile. Dacă vin tehnologii, noi vinim și cu aceste tehnologii. Ați văzut că în acest an am contribuit și la apariția unor tehnologii noi pe piața Republicii Moldova, cum ar fi plățile cu telefoanele, ceea ce nu era o noutate, cum, e o noutate pentru țara noastră. Facem lucrul ăsta din răsputeri. Însă cu identitatea electronică încă avem problema lipsei acestei identități pentru foarte mulți oameni. Și faptul că oamenii de multe ori nu cunosc despre sau cunosc despre serviciile digitale, dar nu le consumă, este din cauza că pentru a le consuma mai ai nevoie de această identitate, de undeva trebuie să o obții. Fie trebuie să mergi la STISC, fie trebuie să mergi undeva la un centru multifuncțional, dar aici în țară. Pentru milionul de oameni de peste hotare, asta nu este o soluție. Noi am încercat și în acest an, noi am extins în primul rând valabilitatea certificatelor. Deci legea prescria de mai de mult ca certificatele ar putea să fie și până la o perioadă de 5 ani. Însă dispozitive tehnologice care să permit un certificat să semneze o semnătură cu validitatea de 5 ani certificatul, nu erau. Și le-am introdus în acest an. Tot în acest an am făcut posibilă emiterea semnăturilor prin misiunile diplomatice și oficiile consulare ale Republicii Moldova. Însă, oricum, lucrul ăsta nu este suficient pentru a vorbi de un fenomen în masă, de o reală transformare digitală prin consumul de servicii. Că asta înseamnă transformare digitală. E o transformare de mentalitate. Eu nu mai consum serviciile tradiționale, fiindcă știu că au anumite deficiențe, dar le consum digital. Am implementat o soluție, MobiSign, care exclude conexiunea sau afinitatea, deci descătușează de necesitatea de a veni în țară, de a obține din țară această identitate. Însă, cu mare părere de rău, nu am putut-o să o lansăm nici până acum, chiar dacă din aprilie, la sfârșitul lunii aprilie, această soluție este gata și a trecut un ciclu de testare închisă și alte lucruri. Este o etapă de avizare a soluției de către Serviciul Informației și Securitate, etapă de care nu am putut să trecem și nu putem trece și, de fapt, subiectul discuției chiar de astăzi dimineață era cum să deblocăm această situație, fiindcă la unele instituții, și asta avem această provocare, la unele instituții, deci instituțiile încă nu împărtășesc toți aceleași priorități. Dacă vorbim de digitalizare, atunci aceasta trebuie să fie o preocupare colectivă. Asta spune și strategia nouă de transformare digitală. Trebuie incluziune, trebuie să împărtășim aceleași valori. Și dacă există niște experiențe bune în alte state, cum ar fi Estonia, cum ar fi Olanda, cum ar fi Marea Britanie, și noi întotdeauna le împrumutăm aceste experiențe, așa am făcut-o și în cazul la MobiSign, și dacă în aceste state, aceste platforme, servicii dau rezultate, ele trebuie să dea rezultate și aici la noi.
Domnul vicepremier, mai mari deschideri către aceste noutăți. Domnul vicepremier, Mobisan este văzut de toți cei care sunt interesați de transformare digitală ca un game changer, cum spunem noi, da? Dumneavoastră acum spuneți că procesul este blocat. Ne puteți da o perspectivă mai clară ca să înțelegem clar unde suntem și la ce să ne așteptăm? Eu n-aș califica situația existentă ca blocajă, dar eu aș caracteriza-o că procesul de punere în aplicare practică acestui serviciu, el este unul mult mai lent, cu de multe ori cu niște artificii, cu niște lucruri care subiective, lucruri care nu au nimic legat cu temerile legate de securitatea acestor soluții sau de alte pretinse motive prin care această soluție nu vede lumina zilei în regim industrial. Și dumneavoastră discutați cu instituțiile responsabile. Intuiesc SIS, STISC, alte instituții, Ministerul de Interne. Aveți o perspectivă cât de cât clară când va fi lansat? De ce întreb? Pentru că a fost în spațiul public, se lansează primăvara, apoi vara. Acum dumneavoastră spuneți că sunt aceste blocaje sau se întârzi cu procesul. Ne puteți spune cât de cât un calendar realist de implementare Mobisign? Dacă ar depinde de exclusiv de mine sau de echipa mea, aș putea cu certitudine să vă spun că noi suntem gata să lansăm în două săptămâni din momentul ce avem avizarea de la SIS, fiindcă acesta este termenul care îl solicită Apple Pay sau Google Pay, Apple Store, Google Play pentru a publica această aplicație în producție. Noi avem aplicația deja publicată în regim de testare, ea se folosește. Doar semnalul pe care îl așteptăm de la SIS este această avizare. Am fost condiționați acum cu un fel de audit suplimentar de securitate pe care trebuie să-l desfășurăm, având în vedere că s-au schimbat niște norme tehnice la ordinul SIS, SIS-ul fiind organul de responsabil de semnătura digitală conform legii. Deci sunt niște standarde care se pretind a fi standarde europene de certificare a unor soluții digitale care sunt conform noii legi care nu a intrat în vigoare, apropo, și niște audite pe care noi am declarat că noi suntem gata să le desfășurăm aceste audite. Doar să nu fie asta ca o condiționalitate, dar să desfășurăm aceste audite pe parcursul unei perioade în care să putem să bugetăm și să contractăm companiile de audit. Având în vedere încă o dată că această soluție Mobisign a fost dezvoltată împreună cu experții din țările în care aceste soluții sunt folosite cu mare, mare succes. Nu pot să vă dau acum o dată, Victor, nu, dacă veți insista, oricum nu o să pot să vă dau data când SIS-ul ne va spune ok în utilizarea Mobisign. Nu voi insista deloc, doar ca ascultătorii și cei care ne privesc să înțeleagă acest lucru. Domnul vicepremier, noi avem o serie de întrebări care vreau obligatoriu să le adresez dumneavoastră, pentru că iarăși timpul a fost votat în guvern. A fost votat în prima lectură realocarea a 8 milioane de lei pentru testarea votului online. Noi știm că în curând va fi lectura a doua. Ne așteptăm la surprize sau vom avea tentativa primară de a dezvolta un sistem de vot online în Republica Moldova, dacă e posibil telegrafic? Eu sunt ferm convins că vom avea posibilitatea să dezvoltăm, să avem un prototip de vot online la cea mai apropiată ocazie pe care o identifică Comisia Electorală Centrală, întrucât din câte am conversațiile pe care le-am purtat în diferite grupuri tematice, toată lumea este aliniată în jurul acestor principii și acestor năzuințe de a avea votul online în sfârșit funcțional pentru a putea să-l folosim atât în țară cât și peste hotare. Se mai discuta despre niște riscuri de securitate care sunt pertinente de altfel și votului tradițional, dar care eventual ar putea fi amplificate cu votul online, având în vedere că nu se controlează în totală măsură
întregul contingent de alegători, fiindcă avem și hotarul de est, care de multe ori e un fenomen așa, deci ei își manifestă sentimentul lor civic atunci numai la alegeri, dar nu necunoscând ce se întâmplă pe malul drept al ministrului și așa mai departe. Deci noi nu am dorit ca votul online să fie cumva umbrit de fenomene din astea care, de securitate, care nu pot fi explicate altfel. Deci noi, din punct de vedere tehnologic și organizațional, suntem deciși și suntem aliniați cu prioritățile Comisiei Electorale Centrale ca să avem o soluție de vot online foarte securizată și să emane încrederea tuturor oamenilor, alegătorilor în această soluție. Urmează să și organele, iarăși, de forță, organele de securitate să asigure celelalte aspecte ce țin de securitatea procesului de vot. Domnul vicepremier, mulțumesc. Zilele trecute eu trebuia să semnez un document în Republica Moldova și m-au întrebat colegii dacă eu pot semna cu semnătura mea digitală estoniană. Spuneți-mi, vreau, când o să avem recunoașterea semnăturilor digitale europene, nu știu, estoniană sau din alte țări și viceversa? Pentru că eu știu că aceasta este o prioritate în activitatea dumneavoastră. Cu viceversa e mai complicat, dar cu recunoașterea semnăturilor emise de către țările din spațiul european, acest lucru este deja posibil, întrucât guvernul câteva luni în urmă a aprobat recunoașterea unilaterală a semnăturilor. În felul ăsta, dumneavoastră, semnând un document PDF cu semnătura din Estonia, ați putea să-l transmiteți autorităților moldovenești și ei, în temeiul acestei hotărâri de guvern, vor trebui să accepte acest document. Este o altă fenomen că multele din autorități, că dacă vorbim tot la capitolul provocări suntem, multele din autoritățile din Republica Moldova nu acceptă document electronic semnat de semnătură din Republica Moldova. Asta e altceva, dar vorbim de faptul că cadrul juridic și premisele practice și acolo unde este deschidere și voință, lucrul ăsta deja se întâmplă. Aici, ca să exemplific, cei care participă la licitații, companii de peste hotare, documentele lor de licitații pot fi semnate cu semnăturile din țările lor de origine, din spațiul european și sunt obligatorii pentru a fi recunoscute ca eligibile, documente eligibile în procesul de achiziții publice. Asta e un exemplu. Dar sunt sigur că sunt și alte cazuri care deja semnăturile sunt recunoscute. Cu privire la recunoașterea semnăturilor noastre în Uniunea Europeană, aici diplomația ar trebui să-și organizeze în agenda, să-și pună ca prioritate acest lucru. Noi am făcut o solicitare, o rugăminte către Guvernul României, pentru că am încercat să facem o recunoaștere mutuală a semnăturilor cu România, vorbind de semnături calificate anume, iar răspunsul pe care l-am primit de la Uniunea Europeană este că o țară membră a Uniunii Europene, cum e România, unilateral nu poate recunoaște semnăturile Republicii Moldova, fiindcă această competență este atribuită Uniunii. Deci, respectiv, Republica Moldova ar trebui să poarte negocieri cu Uniunea Europeană per ansamblu, după care fiecare stat membru va recunoaște semnăturile noastre în forma pe care au făcut-o cu oricare alt stat membru. Și aceste negocieri au loc cu Comisia în acest moment, pentru că dumneavoastră ați spus foarte clar că, apropo, toate statele membre Uniunii Europene care au semnătură digitală calificată, toate sunt recunoscute, ca să fie mesajul foarte clar. Da, toate. Eu în pauză sau când o să pot să vă dau link la hotărârea de guvern care recunoaște unilateral acest semnături. Deci nu vorbim de alte geografii deocamdată, dar vorbim de statele membre ale Uniunii Europene. Vă mulțumesc, domnul vicepremier. O întrebare. Noi discutăm despre, în spațiul public, despre spațiul digital comun România-Republica Moldova. Când începem să-l umplem cu conținut și care vor fi 1, 2, 3 servicii care vor fi valabile pe ambele maluri ale Prutului? Atunci când călătorim sau diaspora noastră din România? Noi deja am început să-l împlim cu conținut acest acord de colaborare pe care l-am semnat cu Guvernul României
la începutul acestui an, în februarie, iar ulterior am format și o comisie în luna iunie, cu păreri de rău, conținutul care am început să-l umplem este unul dictat de niște circumstanțe mai puțin plăcute, de atacurile cibernetice care, la care suntem supuși și chiar și în acest moment avem un trafic destul de pronunțat de atacuri cibernetice și în contextul acestui memorandum avem și colaborare pe dimensiunea securității cibernetice. Nu toate lucrurile pot fi comunicate în public când vorbim de securitate, dar pe dimensiunea colaborării cu identificarea centrelor de coordonare a atacurilor, cu atragerea la răspundere a atacatorilor, cu posibilitatea asta și crearea de capacitate de combatere a atacurilor cibernetice, avem colaborare deja cu structurile corespunzătoare din România. De fapt, asta ar însemna un fel de extindere a scutului cibernetic pe care îl are Uniunea Europeană și peste Republica Moldova, protejându-ne mai, fiind mai siguri în ziua de astăzi, amenințările cibernetice sunt tot mai pronunțate și cumva acest lucru ne dă o încredere mai bună. Însă, pe alte dimensiuni, avem deja câteva servicii identificate care le vom prelua din România și le vom transpune în Republica Moldova și dacă ați spus anterior că urmează să apară niște noutăți digitale până la sfârșitul acestui an, sunt niște practici prin care noi vom face posibile emiterea diplomelor de studii sau certificatelor de studii în format digital și recunoașterea, schimbul de date privind actele de studii cu România. Inclusiv încercăm să stabilim și cred că ne va reuși până la sfârșitul acestui an să avem un schimb de date pe actele de stare civilă, astfel încât Guvernul României sau autoritățile de România nu vor mai solicita documentele apostilate pe hârtie așa cum o făceau până acum, dar să avem schimbul ăsta de date mai facil. Deci avem dialog cu autoritățile de România pe acest segment și lucrurile cred că vor avea un contur foarte bun. Pe de altă parte, noi avem multe de oferit Guvernului român și în echipa noastră, în echipa deja comună, în comisia asta interguvernamentală, am oferit mai multe lucruri, printre care serviciile de platformă esențiale, cum ar fi M-Pass, M-Sign, M-Pay, M-Connect, le-am oferit pentru a fi cercetate, studiate și făcut planul ăsta de adaptare acestor soluții pentru România. Astfel încât să avem o singură, o aliniere mai bună la digitalizare, la transformare digitală și atunci când vorbim, inclusiv iată ca un moment important și ce s-a întâmplat cu Apple Pay, Google Pay, face parte din această agendă, trebuie să vă spun, vorbim cu mari furnizori de tehnologie ca să observe Republica Moldova, fiindcă noi nu suntem foarte atractivi pentru Microsoft, pentru Google, pentru Amazon, pentru giganții ăștia tehnologici, ca piață, da? Dar dacă vorbim că de o piață comună, Republica Moldova-România, deja suntem mult mai atractivi. Și atunci când ei își vor face planurile lor de oferire a ceva nou României, să ne considere și pe noi și să aibă în vedere că toate soluțiile digitale dezvoltate în comun, ele trebuie să se așeze pe o platformă tehnologică, pe o platformă de licențiere, una unificată. De asta noi vrem să avem acest dialog mai insistent cu ei, în contextul acestei colaborări cu spațiul digital comun. Dumneavoastră ați răspuns la o întrebare pe care o pregătisem când avem Amazon sau Facebook Marketplace în Republica Moldova și eu cred că asta este soluția perfectă. Noi avem câteva întrebări, sunt foarte multe întrebări, dar vrem să ne ținem într-un fel de orarul nostru. Ne întreabă domnul, doar o clipă, domnul Victor Balmuș, o întrebare simplă. De ce trebuie să plec din Chișinău la Vulcănești după extrasul de registru bunurilor imobile comandat online? Întreabă domnul Balmuș.
Răspunsul către domnul Balmuș este că, cu mare părere de rău, aceste surse de date, cadastrale mai ales, ele sunt într-atât de dispersate și ele nu sunt digitalizate pe deplin. Deci a fost un proces anterior de digitalizare a materialului din arhiva cadastrală într-o serie de raioane. Urmea să fie extins acest exercițiu pentru toată țara, însă lucrul ăsta nu este deocamdată finalizat. De asta cei de aici, din Chișinău, ne trimit pe noi la locul de origine sau locul de înregistrare inițială a imobilului pentru aceste documente. Totodată aș vrea să-i dau o speranță domnului Beștiu, fiindcă accentul pe care îl punem noi, nu face parte expres din accesibilitatea serviciilor ca prioritate, ca să vorbim, dar de principiu nu poți presta servicii digitale dacă nu ai date. Și iată, generarea de date este, avem o agendă aparte prin care noi vom scana, vom indexa și vom consolida aceste surse de date într-o manieră în care ele să fie gestionate doar în format electronic și să nu trebuiască să te deplasezi nicăieri pentru a obține un extras de registru bunurilor imobile. Vă mulțumesc, domnul vicepremier. Mai avem o întrebare. Domnul Tataru întreabă: care sunt criteriile care vor determina că transformarea digitală e una de succes? Cu alte cuvinte, ce indicatori ne dorim să-i atingem? În ce perioadă? Cu cine le vom compara? Spre exemplu, care benchmarking-ul, întreabă domnul Tataru. Eu cred că, odată având aspirațiile de aderare la Uniunea Europeană și având o agendă deja foarte conturată pentru programul de aderare, indicatorul principal va fi indicatorul DESI, Digital Economy and Society Index, care de fapt va vorbi despre nivelul nostru de digitalizare și de adoptare acestor inovații digitale de către societate. Fiindcă acest indicator este unul complex și atinge toate aspectele, inclusiv tehnologizarea, inclusiv aspectele de alfabetizare digitală, de utilizarea tehnologiilor în economie și alte lucruri. Dacă ne întrebați acum, întrucât nu suntem parte acestui indicator, ne fiind țară membru UE, atunci indicatorul nostru de bază trebuie să fie adopția, fiindcă noi până la urmă pentru oameni facem digitalizare. Ori adopția pentru multele din servicii, procentual vorbind, pentru unele servicii este o adopție foarte bună, foarte satisfăcătoare. Însă, cu mare părere de rău, nu putem spune lucrul ăsta despre toate serviciile. Și dacă ar fi să facem o segmentare pentru cei care au semnătură digitală și consumă servicii, vom vedea o adopție destul de mare. Dar problema e, iarăși, revenim la semnătura digitală, identitatea electronică, problema este că nu toată lumea o are. Și nu este una foarte, foarte accesibilă. Și pentru cei care cel mai mult au nevoie de servicii de la distanță, pentru aceea noi acum nu avem o soluție. Mulțumesc, domnul Surcan. O ultimă întrebare cu referire la securitate cibernetică. Avem noi proceduri, protocoale clare de acțiuni? Suntem noi în siguranță? Am văzut care a fost comunicatul STISC, că a fost un atac masiv, 80 de sisteme, dar fără un impact major. Noi o să discutăm în detalii acest lucru cu directorul STISC, dar o opinie la nivel guvernamental din partea dumneavoastră. Suntem noi siguri? Protocoalele sunt clare? Suntem pe calea cea bună? Sistemul de securitate cibernetică, stimați prieteni, în Republica Moldova este în curs de formare. Noi avem, iar prin sistem de securitate cibernetică, am în vedere nu doar reacția la unele incidente de felul ăsta sau atacuri și oprirea traficului. Deci vorbim de o cooperare între sectorul public și cel privat, deținătorii de infrastructuri critice. Vorbim despre o conlucrare și o cooperare foarte bună între instituțiile statului atunci când au loc anumite incidente de cibernetici sau poate chiar complexul de măsuri care vorbesc despre securitate preventivă, adică de niște măsuri proactive
de securitate cibernetică, niște instruiri, de exemplu, de igienă cibernetică elementară. Iată, lucrurile astea cumva sunt realizate acum, dar nu sunt foarte bine orchestrate. Și atunci când se întâmplă lucrurile, noi ne strângem toți grămăjoarea și ce facem? Hai, atunci improvizăm, hai să facem asta, hai să facem cealaltă și așa mai departe, atunci ulterior să vedem care e pasul următor și așa mai departe. Deci lucrurile astea nu sunt durabile, nu sunt sustenabile, nu pot fi replicate și nu pot să învăța din ele nimic. De asta sistemul de securitate cibernetică pe care noi acum cu ajutorul delegației Uniunii Europene printr-un program în care finanțat de ei, prin care noi am antrenat specialiști, inclusiv din Estonia, Victor, ca să aducem încă o dată o țară care a reușit și are toți indicatorii de guvernare digitală foarte sus puși, foarte buni. Deci, cu ajutorul lor vom forma aceste modele. Modelul instituțional, modelul tehnologic, modelul inclusiv de sustenabilitate, fiindcă când vorbim de securitate, finanțarea acestor activități e după principiul rezidual. Ce o mai rămas, aceea dăm la securitate. Și când ne lovește, atunci noi ne trezim că n-am acordat suficient atenție. Ne trebuie o abordare mult mai sistemică față de această disciplină serioasă, cum este securitatea cibernetică. Vă mulțumesc, domnul Țurcanu. A revenit urmăritorul nostru și ne întreabă, dar se poate de organiza curierat? Cumva noi putem să folosim mai mult delivery pentru a obține acel document cadastral de la Vulcănești? Eu îmi notez acest lucru și la următoarea ședință cu Agenția Servicii Publice vom identifica căi de a soluționa această problemă, ca solicitarea să fie făcută online sau aici, dar documentul de acolo să vină prin canalele servicii publice, agenții servicii publice sau prin serviciile de curierat să vină aici la centru ca să fie ridicat de aici din Chișinău. Vă mulțumesc mult. Asta este și una dintre scopurile noastre, da? Să identificăm care sunt problemele sau acele, nu știu, necesități ale cetățenilor. Până la urmă, transformarea digitală este, de fapt, în interesul fiecărui cetățean al Republicii Moldova prin simplificarea acestor proceduri și acolo unde se poate de eliminat aceste drumuri să folosim datele să circule, nu oamenii, cum spunem noi. Domnul vicepremier, noi suntem doar la prima discuție. Discuțiile vor avea loc încă o dată, repet, în fiecare zi de vineri de la 10 la 11. Sunt absolut sigur că nu este ultima dată când ne vedem în următoarea perioadă, pentru că noi vom fi și proactivi. Noi vom încerca să vedem care sunt acele elemente care sunt de importanță majoră pentru cetățenii Republicii Moldova din perspectiva de digitalizare și vom încerca să reacționăm la aceste elemente. Suntem într-un nou start, da? Dacă doriți, după vacanța de vară, sunt sigur că pe agenda digitală Republicii Moldova vor fi foarte multe elemente, deci noi le vom vorbi despre ele, vom fi flexibili în a invita specialiștii sau acei oameni care într-un fel sau altul pot răspunde la aceste întrebări sau aceste posibilități de digitalizare și încă o dată vă mulțumesc dumneavoastră că ați acceptat să fiți primul invitat în acest ciclu, încă o dată repet, sistemic, în fiecare vineri. Noi vom prelua câteva elemente din ceea ce a spus dumneavoastră astăzi, le vom plasa pe resursele noastre, dar și a partenerilor noștri și încă o dată vă mulțumim și vă dorim un sezon digital în această bătălie digitală care are loc, dacă doriți, în Republica Moldova cât mai de succes, pentru că până la urmă este în interesul fiecărui cetățean al Republicii Moldova. Nimeni nu poate să fie exclus și fiecare cetățean trebuie să beneficieze de la transformarea digitală și vreau să vă rog pe sfârșit de discuție dacă aveți un mesaj care vreți să-l transmiteți oricărui cetățean care ne urmărește în acest moment. Vă rog. Mesajul meu ar fi de mulțumire pentru dumneavoastră și pentru eforturile dumneavoastră de a disemina aceste informații pe care noi le considerăm foarte utile pentru oameni, utile la modul practic. Ele vin să schimbe comportamentul oamenilor și să aducă aceste avantaje pe care mulți le văd, dar încă mulți nu le văd și prin intermediul acestor sesiuni batem la
ușa la conștiința fiecăruia și le aducem aceste informații foarte, foarte importante. La fel aș îndemna cetățenii ca să facă rost de identitate electronică într-o formă sau alta. O să trecem peste etapa de negociere, să zic așa, nu aș vrea să o numesc blocaj, cum ați numit-o dumneavoastră, cu SIS-ul, dar să trecem peste această etapă mai puțin plăcută și să avem, într-adevăr, o identitate electronică foarte accesibilă și veți vedea câte descoperiri veți face dumneavoastră în lumea digitală, pornind de la cabinetul personal, pornind de la portalul serviciilor publice și pornind de la celelalte multe zeci și sute de servicii care sunt astăzi, vă așteaptă să le accesați și să nu vă pierdeți timpul și nervii și banii. Eu zic să rămânem conectați atât online, dar și offline pentru toate întrebările și pentru toate genul de comentarii, observații și mai ales propuneri, cum am cules și astăzi cu curieratul și transmiterea documentelor la subdiviziunile autorităților către centru pentru a fi preluate de aici, de centralizat. Lucrul ăsta este de mare ajutor pentru noi. Vă mulțumesc încă o dată și vă doresc tuturor servicii mai prietenoase, o experiență utilizator mai confortabilă și o libertate în acțiune. Vă mulțumim mult tuturor care ne-ați, dumneavoastră în primul rând, că ați acceptat să discutați cu noi atât de deschis, tuturor cetățenilor care ne urmăresc sau care ne vor urmări, pentru că va rămâne în arhiva privies.eu, dar și pe paginile conexe. Noi vom multiplica mesajele spuse de către dumneavoastră și vă dau o nouă întâlnire vinerea viitoare la orele 10. Avem un invitat pe măsură. Miercuri vom anunța pe pagina tradițională, pe pagina IPRE, iar luni și marți veți vedea mesajele principale care au fost menționate astăzi de către domnul vicepremier Iurie Țurcanu. Zi bună tuturor! La revedere! Revedere și abia aștept!